Care toată lumea și bine v-am regăsit la al 4-lea episod din Cassian XB. Sunt aici cu fratele meu. Nu mai da voi. Deci că un Skywars trebuie să citim. level 1. Trece aici, că trebuie să citim ăsta. Stai băi, deschide. Hai. Băi, de ce mi-i ce fac? Nice B, Ashcat Gaming. Wait, să citim tot. This map was made and B, Ashcat Gaming. YouTube channel Ashcat Gaming. Stai Kidway. Fiind de... Bă, ce faci, mă? Nimic. Au, Stai să-mi pun și eu. e acolo jos. Eu îmi pun cap de Steve. Ia să fii tot la mine. Dă-l aici, Acum. ciurditorule. Așa. Hai tita că pălău. Hai că am citit că nu mai am chef. Hai să începem, level 1. Stai băi. Hai mă, dacă. Gata. Bă, nesimțitule. Respawn. Du-te, spaniere, du-te. Știi ce să fac. Oricum nu mă prind. Eu sunt bun la parcurs. Da, mamă, ce... Va ceva. Respawn. Băi! Au! Gata, mă, nu mai da. Că nu m-au dat odată. Du-te primul. Glitch. Du-te primul. Bă! Hai mă, facem parcurul, ce naiba. Bine, hai. Nu mai da. Că nici eu nu mai dau. Eu sunt prost să dau. Ia, Ce? vezi că vine tot mai greu. Hai să fac palme. Shit. Shut up. Pardon? Hop. Nu! Ce prostie am făcut, mă. Așa. Steve 3 sau... Uai, shit. Shut up. Bă, atâta de noob suntem, de nu putem să trecem din parcurs amărât. Ce să aud, mă? Zombie care mor. Un maci bătălii le dau dacă vine aici. Unde sunt? Uite, am fost de magine. Să bagă în lavă. Ca mine. Apă tu e specialitate. Hai mă, că am luat tot strâmul. No! Pe aproape să iau checkpoint-ul. Bă, dar care checkpoint-ul din astea 3? Nu știu. Bă, dar nu mai da. Nu mai fi de ăla, că dacă nu ies. Nu bine. Wow, ce plăcut. Da, level 2. Hai, te aștept. Ha? Checkpoint. Still day, usual it's not night. Zi, mă, Ce? Da, te aștept? da. Hai mă, dar nu dă sprintul, mă. Dacă nu știi, apoi eu mă duc în față. Du-te, să mă duc. Wow, hopa! Ce? E pe gheață la următorul. Hopa, te-ai dus. Na, câine, ce-am aici? Și la înălțime. Hopa! Mi-a luat jump. Check up 14. Mi-a luat jump de. Ce? Mi-a luat de ala să-ți poți zbura. Să poți sări tare. Bine. Bă, nu mai poți să ridici. Cred. Gata, ieșit. Mamă, hai, că mai am oțet până la level 3. Și Hai acum mă! săritura. Ăla-i. Ai ajuns? La level 3.
Hai mă, că până vii tu. Ai mă, dar tot alunec. Dar ai trecut măcar până level 2. Nu. Te ajut? Ne. Nu mai am mult și trec. Pasă de 2 ori? Te Da. ajut, mă. Acolo m-a ajuns când ajung acolo, da? Opa, nu că am berit. Ce? Opa. Au. Gata. Hai, ajută-mă. Da, bă! Ajută-mă. Stai, lasă-mi acolo. Ți las. Apă, serios. Ce prost ești, bebe. De ce? Nu știi să joci. Fă-ți astea mai mari, că de-aia nu poți. Ce? Butoanele. Stai. Mai vezi? No. Stai că-ți fac butoanele mari. Dacă le faci mari, poți să-ți trec. Stai, lasă-mi. Stai, nu mai mișca. Controller. Maxim. Bă, nu la maxim. Ba da, că așa sunt și mele. Îi vezi? Cum? Poți să treci cu butoane mari. Da. Deci așa. Deja când... Au. What? Am avut lag. Lag. Da. M-am spawnat pe aia înaltă. Oare îmi dea checkpoint aici? Da. Ai mă să... Poți, mă, săracule. Tata! A reușit, mă, da aici să Stai, lasă-mă, că vine acum. De ce ai ieșit din joc? Am ieșit. Minți. Am ieșit. Ia hai să văd. Stai să văd. Acum m-am scos. Minți. M-am scos, mă jur. Stai că nu mai am ionet. De ce nu mai am? Hai pe mapă, de-a mea, că eu am net. Nu. Nu înțeleg că nu pot să intru dacă n-am net. Gata, hai. Unde? Satelit. Opa. Ia să vedem. Eu, stai să te cresc. Just my go. Da, bă. Au zis că trebuie să stau un pic în casă, bă. Au zis că până vine ea trebuie să stau în casă. La 3. Au zis că vorbim când ajungem acasă, că nu poate să vorbească. Nici nu răspunde. Ceau. Mă, de ce te joci cu Skywars? Hai, vreau să jucătură de Skyward. Dar nu înțelegi că nu-ți merge. Welcome to Lake Boss Skyward. Nu mi-arată mapa ta. Gata, acum. Arată? Cum se arată? Casing, location, server. Ui, mie mi-arată că ești acolo. Da, acolo. Da. Dă să te cresc, mă. Raerită. Ce pot să... Ua, Tom! Bă, te-o dat direct aici.
Lângă mine. Ia. Las că e bine. Acum, unde? Hai să ne culcăm. Sau nu putem, că s-a făcut deja zi. Trebuia să ne culcăm ca să ne facem checkpoint. Hai mă, repede, că poți! Gata. Hai că am făcut checkpoint. Câte minute am filmat încă? Filmăm. 10. La 14 încheiem. Da. Ai mai fac. Vezi că dă la level 2. Da. Eu ajung. Ăla-i. Hehe. Nu mi-arată că ești lângă mine. Unde-ai fost, mă? Uite să te pe lavă. Așteaptă-mă. Eu vin și eu imediat. Bă, serios. Așa ceva rar vezi. Bă, eu pot să vin și înapoi după tine. Că specol stăteam. Hai că poți. Hai. Alai. Bravo. Vezi că e cel mai complicat. Shit. Dar nu înțeleg de ce mă dă la level 2. Încă n-ai dormit aici la level 3. Păi trebuie să stăm aici până se face noapte. Stau, uite, cărucior. Ești bebeluș. Să-l bun la loc. Așa. Ia, nu să ne culcăm. Ai, fiți arnai, cum se spune. Eu încerc totuși, că eu știu să mă întorc. Eu mă duceam un pic mai în spate, mereu ușam. Shit. Bă, de ce mă dă de la level 2? Shit. Vezi? Hai, Și eu poți? știu. Da, pot. Poți? Nu pot. Ești praf, prietene. Am zis la începutul episodului că nu-s prea bun la ăsta. Ioi! Hai să Ești fii, praf, mă. că și înapoi vin după tine, mă. Stai acolo, să nu-ți dau una. Mă vezi că și înapoi nu vin. Bă, serios. Ce praf. Stai că și te știi aici. Păi eu te aștept. Shit. Shut up. Ne-am Ai murit. murit. Nu. Ai reușit? Acum ați la ultima săritură. Nu, mai că nu poate. Am alunecat. Ce fraie! Ce faci, mă? Mă duc. Eu nu văd. Da. Mă duc pe lavă. Au. Acum încep să mă... Ce? Ca să știți, eu am la... Unde ești, mă? Eu acum trec. Au! Bă, te-am adus în parc încă un dia la înainte să sari. Ți-am dat avantaj. Ce tot ai? Bă, deci cum la cea mai mică despraf. Shut up! 40. Iar ai ăsta. Hai, mai-ți dau un avânt. Nu, Stai că vin după tine. nu mai da avânt, te rog. Shut up! 40. Respawn. Mi-arată că stai pe loc și mă zăpadă. Ce fac? Mi-arăta că stai pe loc. Ua, ce cal fain. Ia acum vă duc la ei. Ai ieșit de pe cont.
Acum am scos. Iar n-am Netflix-or. Cât am filmat, mă? Hop, oprește. Salut, Ne vedem data viitoare. Pa, pa!